Bună, astăzi m-am gândit să vă vorbesc câte ceva despre ceea ce simte copilul în momentul în care părinții ajung să divorțeze. Destrămarea familiei, constituită dintr-o mamă și un tată, care trăiesc sub același acoperiș, este pentru copil un proces pe care îl depășește lent. Principalele lui puncte de reper sunt perturbate, locuința, modul de viață, prezența părinților. El trece printr-o adevărată criză existențială în acel moment, care poate să provoace foarte mult stres, îngrijorare, îndoieli, dezinteres, uneori probleme școlare sau chiar deprimare. În cel mai bun caz, copilul depășește această încercare, dar poate să trăiască o multitudine de sentimente tulburătoare pe care voi încerca să le amintesc mai jos. Primul dintre ele este teama de abandon. Ruperea legăturii dintre părinți dovedește că nicio relație nu este ferită de acest risc al despărțirii și, în consecință, poate să apară un sentiment de nesiguranță care îi produce copilului o nevoie și mai mare de asigurare și de comuniune. Apoi, copilul trece printr-un alt sentiment, cum ar fi tentația negării. Copilul încearcă să-și aline această suferință și minimalizează povara evenimentelor. Această reacție însoțită cumva de perspectiva unei posibile reîmpăcări. Apoi poate să apară refularea. Copilul lasă uneori impresia că nu simte nimic, dar de fapt el își ascunde foarte bine aceste emoții, iar repercursiunile asupra lui sunt, să zicem, amânate, gata să se manifeste sub forma unor simptome, poate să somatizeze, pot să apară diverse probleme organice. Mai poate să treacă prin sentimentul de neputință. Pentru a lupta împotriva acestei angoase, a acestor frici pe care le trăiește, copilul își atribuie puterea de a acționa în favoarea împăcării părinților lui. Totuși, el trebuie să facă față propriei neputințe. Această constatare este foarte dureroasă pentru el și provoacă diverse reacții care sunt atât legate între ele sau pot să formeze un cerc vicios. Un alt sentiment prin care copilul poate să treacă momentul divorțului ar fi sentimentul de vinovăție. Copilul cumva este tentat să-și asume responsabilitatea într-o asemenea măsură încât începe să lupte cumva împotriva sentimentului de vinovăție și de neputință. Într-adevăr, suferința copilului se liniștește, să zicem, atunci când el își imaginează cumva că a avut un rol în desfășurarea evenimentelor. Dar iluzia unei reîmpăcări va provoca decepție și un puternic sentiment de neputință. Mai poate să treacă și printr-o stare de mâhnire și deziluzie. Despărțirea părinților, de care copilul era foarte atașat până în acel moment, îi alterează cumva foarte profund imaginea idealizată a tatălui și a mamei, dar și a întregului univers. Cumva trecutul devine nostalgie și vremurile fericite pentru el au apus. Începe să se simte destul de amărât. Mai apare și sentimentul de sfâșiere și conflictul de loialitate. Animat de o formă de devotament față de mama sau față de tata, copilul se abține să-și manifeste pe deplin atașamentul pentru fiecare dintre cei doi și s-ar putea să înceapă să facă un soi de alianță sau să-l protejeze pe părintele pe care el îl percepe ca fiind mai vulnerabil. Apoi, parentificarea, copilul adoptă o postură nouă,
care constă în dorința de a se responsabiliza, indiferent de vârsta pe care o are, el începe să joace rolul unui susținător, al părinților, a fraților și așa mai departe. Această atitudine cumva îi permite să-i atenueze sentimentul de vinovăție și de neputință. Bun, copleșit de unele dintre aceste sentimente și derutat de situația aceasta nouă, copilul își va dori să solidarizeze cu unul dintre părinți. Oricare ar fi modalitățile despărțirii, noastră ca părinți trebuie să fiți extrem de atenți, să evitați capcana latentă a unei alianțe cu copilul. Nu aveți voie să faceți niciun fel de alianță cu copilul, să vă răzbunați pe partener prin copil, să fie mingea voastră de ping-pong. Am avut în cabinet o grămadă de astfel de cazuri și, din păcate, părinții sunt extrem de egoiști, nu se gândesc decât la ei, la suferința copiilor, nu. Deși spun că le pasă de copii, amenință că ba se sinucid, ba pleacă de acasă, ba abandonează și la toate aceste scene copiii asistă, ba vorbim foarte urât de mamă, ba vorbim foarte urât de tată. Nu le face niciun bine, decât foarte mult rău. Nu știu dacă mai e cazul să amintesc, copilul are o singură mamă și un singur tată. Această realitate de bază inspiră, să zicem, o înțelepciune ce ar trebui să se impună aproape ca un jurământ lăuntric. Și dacă o să-mi dați voie, v-aș citi un astfel de jurământ pe care dumneavoastră față de copilul pe care îl aveți ați putea să îl faceți. Copilul meu, tu ai doar o mamă sau doar un tată, iar eu sunt tatăl tău sau mama ta, o să respect cealaltă persoană și o să-ți vorbesc frumos despre ea. În ciuda conflictelor existente, aș vrea tare mult să ai acces liber la mama ta sau la tatăl tău. De altfel doresc să-mi asum responsabilitatea în această privință, pentru că eu însumi sau însămi și nimeni altcineva am ales să munesc viața cu cea a persoanei respective, astfel încât să concep un copil. Prin urmare, chiar dacă sunt tentat sau tentată să mă lupt cu fosta mea parteneră sau cu fostul meu partener, o să mă abțin din răsputeri, fiindcă știu că fiecare acțiune împotriva mamei tale sau a tatălui tău este o lovitură la adresa ta, deși pretind că te iubesc.